Uncle Felogyr always say? Once it's lit, you commit. Excellent! Now remember, Felogyr's fireworks accepts no liability for singed nails, toasted eyelashes, loss of limbs, scalded torsos, or blown off heads. Now, you there. What can I do for you? Smoke powder has a distinctive olfactory signature. The slightest variance is as detectable as a spark in the darkness, and must be put out. Fitz! If you aren't a sight for sore eyes. Where the hells have you been, girl? Last I heard you'd run off to Neverwinter, and that was what? 10 years ago? Neverwinter? Who told you that? Are the two of you together? Ew, no. Just mates. Very good mates. Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou episod din seria Baldur's Gate 3. O să continuăm. Data trecută am fost la Baldur's Mouth, locația unde se tipărea gazeta, și am schimbat matrițele din mașina de printat. Iar acum o să vedem când o să apare ediția următoare și o să zică despre noi. După care am venit să-l avertizăm pe acest Frank Piertri că urmează să fie ucis, dar Orin a ajuns la el înainte și l-a ucis. Se pare că din scrisorile pe care le-am găsit pe la el în casă, ar fi fost un furnizor de-al lui Gortaș și l-a provizionat cu infernal iron și alte materiale exotice pe care nu știm cum le obținea, nu zice acum. Iar acum, hai să vedem ce avem prin apropiere. Deci noi suntem aici. Putem merge să îi ajutăm pe supraviețuitorii vrăjitorii din Mlaștină. Investigăm aceste jucării suspecte. Iar aici avem Sorcerer Sundries. Aici ar trebui să-l luăm pe Gale când mergem. Hai să mergem la ce mai apropiat. Mergem să vedem care-i treaba cu supraviețuitorii vrăjitoarei. Ia să vedem, am ceva special. Nu cred, sunt doar NPC-uri. I'm surprised anyone can find their way around. Avem aici un clopot. Eu cred că turnul ăsta a devenit ruină. Nu ne putem urca mai mult. Uite, în căsuța asta sunt supraviețuitorii vrăjitoarei. Haforcul ăsta ar să păzească ceva aici. Putem intra în clădirea asta. Ceva dubios aici. Property in constant use. Gathering strictly prohibited. Ia să vedem. Să citim scrisorile din cutia poștală. Uite, vorbește tot despre o vrăjitoare verde. Da, sunt diverse persoane care au avut neplăcerea de a o întâlni pe Ethel, probabil. Sau poate mai sunt și alte
vrăjitoare în afară de Gale. No one stopped. That's curious. Am văzut o scrisoare aici. O notă de evacuare. Deci au fost evacuați de aici. Aici avem câteva nume de cărți și ingrediente. Don't waste a step. No traps, please. Se pare că au găsit alt loc unde trăia acest Mr. Garlow. Uite un bilet de la Merina în care zice că știe cum să ucidă o vrăjitoare. Mă îndoiesc că știe. Ea doar a fost prezentă. Might be useful. Am descoperit un waypoint de la aici. Uite, hai să investigăm magazinul ăsta de jucării. De artificii. Un alt cu tremur. The guard is busy with their patrol and has no time for idle chatter. Mă gândeam că păzesc intrarea. Fireworks never hurt anyone. That's just what grown-ups say to make us not want to play with them. 12, 13, 14. Oh, rats, I'm short. Cred că încercau și ei să cumpere artificii. Se pare că Astarion vorbește, dar nu se aude sunetul. That smoke powder smell. It smells so good. Ia să vorbim cu Faces, patronul hands, and magazinului. eyebrows. How do we protect them? Watch for wind direction. Put on your gloves. And a light at arm's length. Very good. And what does Uncle Felogyr always say? Once it's lit, you commit. Excellent! Now remember, Felogyr's fireworks accepts no liability for singed nails, toasted eyelashes, loss of limbs, scalded torsos, or blown off heads. Now, you there.
What can I do for you? You feel an all too familiar Se pare că și squirm in the infectat. recesses of your mind. He has a tadpole. Aha! A fellow friend of Era Gortash. prieten cu Gortash. Praise the absolute. I have a special sample available just for you, if you wish. Ia să vedem ce care ceva pentru noi. This one will be very useful against any and all enemies of Gortash. Be sure to be clear of its explosion area. Please enjoy responsibly, and nowhere near this establishment. Is there anything else I can do for you? Ia să vedem mai întâi ce are el de vânzare. Tot felul de artificii. Ia să vedem ce ne-a dat în primul rând. Nu-mi dau seama. Da, hai să-i vindem noi. Putem să-i vindem toate astea. Ia, hai să luăm niște artificii de-astea. Pare interesant așa felul în care arată. Asta e așa că au și un bonus. Deci ăsta de color spray. Tot color spray. Remember, once it's lit, you commit. And if it's not a firework, do whatever you like. Have you tried the Lanternese candles? Or perhaps the delicate simplicity of a perfectly crafted torch is more to your taste? Aha! You must be Arthur's friend. Keep your voice down. Yes, yes, he's just upstairs, but only one flight. If you get to the top, you've gone too far. Browse as irresponsibly as you like. Just don't tell the other customers. Ok, se pare că mai are un shop la etajul de sus. Any torches, matches, wizards, or other sources of open flame, keep them unlit, please. Se pare că putem lua artificul ăsta. He's a bit of a genius, isn't he? Îi se oprim At camera. sales, not fireworks. Of course, it helps to have the only license in town to sell the stuff. Se pare că putem intra și în subsol. Ia uite pe aici. A zis să urcăm doar un etaj, probabil are mai multe etaje casa. Another friend of Felogyr? All right. Just remember the top floor's off limits, password or not. Looking to buy a little something extra then? That could not be less of your business. Smoke powder in its earthier forms. For purists only. Da, nu are nimic interesant așa la prima vedere. Don't jostle any of the merchandise on your way out.
Not critical, just a bastard if it breaks. Won't blow us up. Ia să vedem, putem să urcăm pe acolo. Uite că se vede ceva de aici. Pressure steady. Are we at temperature? Fist of Bane, ia să vedem ce este. Nu reușim. Hai să vedem, putem veni de undeva din exterior. Nu avem de unde, doar Sorcerer Sandris pe partea aia. Pipes are looking a little rusty. Are we scheduled for maintenance? You have my word. Can't afford a failure on a critical pipe. Ia să ieșim noi de aici. Să încercăm să intrăm în subsol. Nu știu care-i treaba cu casa asta, pare părăsită pe aici. Toți copacii sunt uscați. Este așa. Selfie. Asta cred că e un tiflic din grota druizilor. You look like someone who can probably read. Can I interest you in a copy of the Baldur's Mouth Gazette? Please buy one. Ia să vedem, știe ceva de mol? Oh, she's very busy. Nu se pare că știe. Friends in the city. Ce că e ocupată. I'm going to join her though when the gates open. Ok. E bine că nu a murit. Thank you. My first sale. I can't wait to tell Mo. Ia să vedem, scrie ceva în gazetă. Nu zice nimic de noi. Să luăm noi pe Astarion. Facem un quick save aici. This guard caught you picking a lock. Perhaps you'd like to try the lock of your very own cell. They believe you, for now. But something tells you they won't be so receptive to your charms again. Ok, sunt prea mulți oameni aici ca să putem intra. Pressure steady. Are we at temperature yet? Maintaining temperature. Steady at the mark. Dar nu-mi dau seama cum putem intra noi sus. Behold, this tree is plagued by pestilence, yet refuses to die. The goddess Shontia wishes me to save it. I can feel it. Ei, nu e singurul copac și ăștia de aici sunt uscați. Ceva dubios la casa asta, că doar copacii de pe lângă ea s-au uscat, restul sunt verzi. O să încercăm să intrăm și acolo să vedem dacă găsim ceva. Nu, se pare că avem o crimă aici. I got lost. And then when I found Mommy and Cineva i-a ucis părinții acestui tiefling. They wouldn't get up. I shouldn't have run away. I'm sorry. Sărăcuțul de el. Little unfounders folks gutted. Didn't see it happen though, thank the gods. City's home to some proper sick bastards.
Oh, poor kid found his parents like this. It's a tragedy, yeah. But it's not like we can look after him. Tempers are rising. Ok, nu putem să vedem ce are în inventar. Să vedem, putem vorbi cu ei. The corpse remains silent. Ăsta nu vrea. The corpse has nothing to say. Da, nu putem vorbi cu ei. The guard is busy with their patrol. Să vedem cum facem noi să urcăm sus. În exterior era o singură fereastră deschisă, dar era păzită și o să ne vadă dacă încercăm să intrăm pe acolo. Delicate simplicity of a perfectly crafted torch is more to your taste. Oh, heavens, no! Not with him. I work for him, as I do for all of my most loyal customers. Fabulously charismatic man, though. Tips well. What are you really asking, friend of Gortash? Browse responsibly now. For God's sake, have a little discretion. Ia să vedem dacă consumăm noi o poțiune de asta. Have you tried? Or perhaps the delicate simplicity of a perfectly... Da, cred că aveam deja poțiune activă. N-am fost atent. Back for more of Uncle Felogyr's finest, are you? Employees only, Pastia. If you're expecting any packages, they'll bring them down to you. If it breaks, won't blow us up. Deci nu ne lasă să trecem. Pressure steady. Are we at temperature yet? Maintaining temperature. Steady at the mark. Ok, am reușit să trecem. Ia să vedem ce avem noi aici. Infernal weapon. Ăștia par a fi niște bodyguards. Are we scheduled for maintenance? Cool pipe. Not critical, just a bastard if it breaks. Mi se pare că un fel de laborator în care creează capcane și posibil artificiile de mai jos. Da, să vedem. Există vreo cale de acces? Despre acoperiș, poate?
Hai să vedem dacă... Hai să încercăm ceva de fapt, vedem ce reacție au la Astarion. Dacă o să-l atace, îi dăm reload. Are we scheduled for maintenance? Can't afford a failure on a critical pipe. Not critical, just a bastard of it. Hai să vedem ce zice quest-ul mai întâi. Zice că trebuie să-i oprim, dar cum oare? Să-i atacăm sau... Steady at the mark. Hai să vedem, putem aduce tot party-ul acolo. Pipes are looking a little rusted. Are we scheduled for maintenance? Can't afford a failure on a critical pipe. Not critical, just a bastard if it breaks. Won't blow us up. Back for more of Uncle Felogyr's finest, are you? Așa, eram într-un cutscene, probabil. Employees only, Pastia. If you're expecting any packages, they'll bring them down to you. Employees only, Pastia. If you're expecting any packages, they'll bring them down to you. Pipes are looking a little rusted. Are we scheduled for maintenance? Can't afford a failure on a critical pipe. Not critical, just a bastard if it breaks. Won't blow us up. Well, well, well. On my way. Employees only, Pastia. If you're expecting any packages, they'll bring them down to you. Pressure steady. Are we at temperature yet? Maintaining temperature. Steady at the mark. You don't have permission to be here. N-a prins-o You're pe about to Carla. be ejected. Gonna need to change out this barrel soon. You do know that Uncle Felogyr is not actually here, don't you? Îmi părea supărată de Pipes are looking a gardianul little ăsta. rusted. Are we scheduled for maintenance? Another friend of Felogyr. Looking to buy a little something extra then? Just a bastard if it breaks. Won't You blow do us up. know that Uncle Fel... Nu vreau să ne lase să trecem cu Carla. Ia să vedem, avem o poțiune de invizibilitate. Maintaining temperature. Steady at the mark. Gonna need to change out this barrel soon. Se uită după noi, da. Suntem invizibili. Cred că dacă să luăm aceste butoane, o să devenim vizibili cu Carla. Can't afford a failure on a critical pipe. Not critical, just a bastard if it breaks. Dar și dacă explodează, o să fie problemă. Ok, hai să o aducem pe Carla undeva aici. Pressure steady. Are we at temperature yet? Maintaining temperature. Steady at the mark. Where's an apprentice when you need one? Done.
Hai să ieșim din hiding. Nu știu care-i treaba tot. E un mic bug aici. Not a sound. Hai să pare să turn-based mode. Gonna need to change out this barrel soon. My teeth out of the wood. Smoke powder has a distinctive olfactory signature. The slightest variance is as detectable as a spark in the darkness and must be put out. We scheduled for maintenance. Ok, se pare că am inițiat combatul. Nu ai nicio problemă. Doar că nu ne putem vedea bara de start, așa că o să salvăm și vom da reload din punctul ăsta. Ok, se pare că ne-a apărut acum bara de spell-uri. Cu toate că nu avem spell slot-uri. Dar ok, hai să vedem. Au devenit agro toți. Hai să vedem, putem ajunge aici undeva. Best be on my way. Da, se pare că toți sunt împotriva noastră acum. Asta e așa că pe Astarion nu-l aveam în luptă. Ia să vedem. Dăm un sneak attack. Acceptabil. Ready for some good news. Avem și pe Carla care încă n-a intrat în combat. Nu mai avem dice-uri.
Încercă să fugă Tamara. Trebuie să avem grijă să nu folosim focul, că o să aprindem artificiile astea. Here goes nothing. Serios, nu putem să o atacăm pe Tamara. Shall we cut and run? No word. Watch this! Find a route. Taking position. Se mișcă destul de greu caracterele de la nivelul inferior. Nu știu care-i treaba. Provocăm atacul de oportunitate dacă ne mișcăm. Time to kill.
Tot încearcă să fugă Tamara asta de noi, dar nu știu de ce. Acești flaming fish nu vor să intre în luptă cu noi. Cred că erau puși aici să păzească de fapt acest shop. Cel puțin așa pare. Let's go. N-a fost o alegere inteligentă din partea Tamarei. Ok, nu putem să-i mai dăm heal lui Astarion. Put him up. Ok, am mai găsit o cheie de la cea counting house. It's been a long day. I need to rest soon. The corpse runner is silent. Nu vrea să vorbească.
Trebuie să fim atenți când luăm itemele din acești gardieni, că da, uite, deja a venit unul Flaming Fist. Da, mă gândeam că o să vină la noi. O să asimileze cu furtul faptul că le luăm itemele. If everyone else minds their business, I'll be fine. You're being arrested for theft. Uite. If you have a defense, make it now. O să reușim să scăpăm, da, doar o singură dată de aici. You've convinced them. At the ready. You've got you. Can you tell us what happened? Hai să vedem, o să intrăm în subsol acum. O grămadă de artificii pe aici. All's well that ends. Well, not as bad as it could have. But that will fit in my pack. Trebuie să le trimitem în tabără că sunt prea grele cutiile astea. Moving ahead. Ok, cred că e o capcană pe aici pe undeva. Someone's left a trap out for us. Hai să-i dăm healing lui Astarion. Oh, era să-i dăm use. Ok, pare a fi în siguranță more acum. interesting times. These boots have seen everything. More for me. What's inside? Hardly a challenge. Este așa.
ceva ascuns aici. Can't give up now. Uite o ușă secretă. Be wary. This place is trapped. I've got a long road ahead. O groază de butoaie cu pulbere. Maybe I need more pockets. On my way. I'll give Să it a vedem, mai shot. avem ușa asta de aici. Da, ok, ne-a scos afară. Hai să mergem din nou în shop. Seems like a good moment to talk. The guard is busy with their Ci că e busy with patrolling, dar nu mai văd să facă nimic, stau aici. The broadsheet's gone to pot ever since I left. When I've got my own money, I'm gonna buy so many fireworks. Give me anything you want, I promise. Help them. Shut up, would you? Okay. Let's do that, please. Just out of view. Best get in and out. The corpse remains silent. Nici Tamara nu vrea să vorbească cu noi. Out of sight, out of mind. Se aude un fel de urlet așa de zombie. Să fie zombie în casa asta? Uite, am văzut un secret defiance pe aici, că apărea, dispărea, uite-l. Ceva în casa asta se întâmplă cu siguranță. Breathe deep and move. My hand slipped. Iar se aude. Tot văd pe minimapă Flaming Fish ăștia, mi-e teamă să nu urce la noi. Că deja ne-au prins odată aici.
Cred că urcă iar la noi. Da, uite. Being arrested for theft. If you have a defense, make it now. Oriceva e băguit, ori e intenționată treaba cu acești Flaming Fist. This is a restricted area. Time to explain. Da, eu zic că e un bug aici. Ready for this? To the death. Well, so much for peace. What's this? Feels like I've lost something. Outbroken. Iar ne-am pierdut jurământul. Și să vezi că acum nu cred că mai avem... nu l-am mai văzut pe gardianul ăla în tabără. Ok, o să vedem, mergem în tabără și vedem dacă îl găsim acolo. Acel Outbreaker Paladin. Time to press ahead. Maybe I need more pockets. Free for the taking. Ceva se întâmplă pe aici. No traps, please. Avea un cuif interesant. Da, am zis că poate putem să echipăm cuiful la fel cum am echipat această Deva Maze. Ok, se pare că a instalat un failsafe pe tronul de fier, care nu știu ce înseamnă. Ia avem un Flaming Fist care o să vină către noi. Sau poate că nu. Am văzut că ne-a luat 5 puncte la altitudine și mă gândeam că o să vină Flaming Fist-ul către noi.
corpse does not respond. All right. Time to skulk about. Light up Ok, my nu feet. vrea să vorbească cu noi. Ia să vedem quest-ul ce zice. Ei, se pare că nu mai zice nimic. A dispărut, probabil e complet acum. I just want a little look. Shut up, would you? Right. Down the stairs. Let's do that, please. Cursed to put my hands on everything. That's a friendly-looking shadow. Better be cautious. Can't slow down. Ok, nu mai avem nimic pe aici. Decât niște artificii de-astea banale. God is busy with their patrol. Mai să fie. Patrulează de nu mai poate. We should speak up. When I've got my own money, I'm gonna buy so many fireworks. Îmi pare rău că nu putem să-l ajutăm pe micuțul ăsta cumva. An entire edition dedicated to one lord and his metal toys. Gorgeous. Uite, aici avem un fierar, un posibil fierar. Ia hai să mergem acolo. Asta pentru că avem multe de vândut. Carlac e supraîncărcată. Hai să facem și noi o mică băiță. Is that blood? No. Never mind. Swift as my feet can carry me. What's up for discussion? Carlac Cliffgate? That can't possibly be you, can it? Fitz! Da, se pare că Carlac o cunoaște pe această Where the Fitz. hells have you been, girl? Firecracker. Last I heard you'd run off to Neverwinter, and that was what? 10 years ago? Neverwinter. Who told you that? Gortash. Said you didn't even give notice. Ha! That prick, but Se pare că Gortaș a never mințit-o. mind that. Look at you. The years have been good to you. I won't lie. They have. Hai să le lăsăm să-și povestească Well, go puțin. on, girl. Tell me everything. First thing first, you saw the news, didn't you? About Archduke Gortash. Right? Oh, I'm sure the fox will make a great duke of the hen house. I think you were the only thing that kept him a little honest. After you left, things got dark, fast. I got out while my soul was still intact. Started working for an arms merchant. Still in the trade, as you can see. Met my fella Gregor that way. Been together 8 years now. And Carlac, we've a little one on the way. Fitz! That's incredible! Congratulations!
Mum life, huh? You're going to be incredible. Gods, I hope so. Even after all these years, it seemed to happen so fast. But now that you're back in town, you must come to ours. All of you. We'll have a good supper, catch up. You can meet Gregor. And the little one. De ce nu? In a few months. O să mergem dacă avem ocazia. Are the two of you together? Ew, no. Just mates. Very good mates. Oh, that's lovely. It's a pleasure to meet you. I can't tell you how good it is to see you, Fitz. I'd love to come have dinner with you and Gregor. We're in the city on some urgent business, but can I come find you when it's all settled? I'd love that. Meanwhile, if you're still in the business of intimidation, you should take a look at my stock. Asta voiam să auzim. Deadshot. Nu e rău să luăm arcul ăsta. Mai întâi să vindem ce nu ne trebuie. Fernul Mace. Asta rămână de asta, cu toate că avem așa multe arme că nu avem cu cine să le folosim. Assume nothing. Watch your back. Great to have you back, Karlach. Ok. Hai să vorbim cu Karlach. Are ceva să ne spună. Hope that wasn't a lie. I hope we do get to meet up with Fitz when this is all over. First step, save the city. Then, save myself. And last but not least, dinner with an old friend. What more could you ask for? Ai dreptate, Karlach. Hai să vedem, mai avem un trader aici. You in need of protection, friend? Huh. What am I saying? Everyone's in need of protection. Don't be shy. This armor can't keep you alive if it's sitting here with me. Ia să vedem ce are el de vânzare. Ok, 20. Două lucruri interesante e această armură care ne dă 20 damage reduction și armura asta care ne dă 17 și cred că o să-i o dăm lui Karlach ca să scăpăm de condiția asta de rage impairment. O să vedem cum le putem lua. Foarte simplu cu Astarion. Soldier. It's so pretty. Yeah. Don't touch me. Step quick. Calm down, bud. You're louder than the fire.
Aici o să salvăm. Să vedem ce găsim în cufărul ăsta în primul rând. Uite, aici își ține armurile. Dar nu toate. Le are chiar pe astea mai inutile pe care nu le voia. Ia să vedem. Armura asta o voiam. 16. Ne-a prins. Perhaps you should practice on a mannequin or a corpse. O să-i dăm reload. Și o să revenim off-camera ca să îi luăm itemele. Asta că s-ar putea să dureze prea mult dacă o să-i dăm reload de fiecare dată când ne prinde. Iar acum cred că vom merge în tabără să vedem dacă avem acel Outbreaker Paladin. Să încercăm să ne reluăm jurământul. Sau să lăsăm așa, nici nu știu. Din ce țin minte, data trecută aveam un damage destul de scăzut. 9-16, cine poate să folosească? Lae'zel poate să folosească arcul ăsta. Dar nu cred că e... Don't burn yourself. 4-11, nu. Cred că o să îl dăm mai degrabă lui Jaheira. Hai să mergem în tabără. O să luăm și pe Wyll. De fapt, nu pe Gale. Ca să putem merge cu el la Sorcerer Sundries. Things have stayed interesting. What path lies before me? Feeling fresh. Facem un short rest. Cu toate că Copper for your thoughts? Sounds boring. cred că o să-i dăm și un long rest. Oh, fine. I'll be here eating dirt or whatever. What's on your mind? With pleasure. Lead on. Facem nivelul lui Gale. Nu l-am mai folosit de la level 7.
What now? Da, nu avem acel ăla din antabără, asta e sigur. Cursed to put my hands on Da, everything. mergem și facem un long rest. E cineva care vrea să vorbească cu noi? Nu cred. Ba da, uite, Shadowheart. Since we arrived in the city, I can't help but feel a little anxious. But I'm not sure I know why. I don't think it's what happens if we fail that concerns me. We'll be beyond our worries at that point. I think what bothers me is what happens if we succeed. I've never been able to write my own future. I wouldn't even know where to begin. Well, I want to save my parents, of course. Da, am și uitat de părinții ei. Far from Shah's influence. Someplace peaceful. Away from the city, perhaps. I'd like room for animals. Lots of them. All shapes and sizes, so long as they appreciate a warm fire and more affection than they know what to do with. I want to grow flowers. I want to be surrounded by colors every day. I'm tired of darkness. Yes. I want to share it all with you. If you're willing. Then it sounds like I have everything I need. More of life than I'd ever imagined possible without Shah. Ok. Da, uite-l aici. Uite-l cum a apărut. Speak, Oathbreaker. I will hear you. With each transgression, your burden grows, as does the price of redemption. You may still reclaim your oath. 10.000. So long as you're willing to pay. Oaths are not to be discarded and reclaimed without cause. Your inconstancy bears a cost. If you believe your oath to be of lesser value, you are under no obligation to reclaim it. It is your decision. Deocamdată nu o să-i dăm 10.000. Cu toate că cred că putem să-i dăm să-i furăm de la el, dar... Pare a fi o bătaie de cap. Op. They say that home is where a person can be their truest self. Suntem la împărat aici. Without guile, without pretense. Nu-mi place faptul că e dezbrăcat, nu-mi place deloc. You did well to see off the githyanki who had invaded mine. And now that you have seen where I come from, you know all there is to know about me. At least, all that matters. The flavors of my favorite fiddlehead soup, should you wish to experience it for yourself. My beloved confidant and loyal companion Rascal. The very first reward I gifted myself on completion of my first adventure. The garments with which I concealed and later constructed my appearance as the Emperor. We spoke of my relationship with Duke Balin Stillmain, a story I have told no one else. I have no more secrets from you. No need to resort to subterfuge. We are true allies now, working towards a common goal.
I've learned to adapt my methods to your needs. The only way we were ever going to get close enough to the brain to destroy it was by working together. But few would trust a mind flayer. So I did what I had to convince you. I studied you, your motivations, your actions, your desires. I deduced the best way to align your goals with my own. Perhaps. But I couldn't take the risk. An elder brain leaves no room for error. I needed your absolute dedication to the cause. I anticipated the challenge, and I anticipated your resistance. What I didn't anticipate was how much I would enjoy your company, your mind. Eu cred că aici o să spunem stop. Sometimes, I felt almost like we were dancing our way towards something deeper. Nu știu despre ce vorbești. I'm sorry. You're right. Now's not the time. Forget I said anything. Let's move on to more important things. The Elder Brain's hive mind has grown to monstrous proportions. And through the Crown's magic, it has complete control over each and every member. It was intelligent before, but now, with its hive mind established across the city, it is well on its way to becoming indestructible. You should reconsider your attachment to your physical form. You have seen what an illithid Acum a trecut iar să ne convingă să acceptăm puterea acelui parazit astral. Not enough to warp your appearance beyond recognition, but just enough to enhance your potential. And believe me, it will radically increase our chances of success against the Elder Brain. Think on it. Deja m-am gândit, răspunsul este nu. Mă întreb oare dacă nu foloseam deloc puterile parazitului, ce s-ar fi întâmplat? Și acum să mergem la Sorcerer's Sundries. Nu mai avem spelul ăla Speak with Animals. Asta e din cauza că ne-a rupt jurământul. Hold, Seeker! Have you come to swear yourself to Shress by my paw? Mother of cats, feline of felicity, the only deity one should ever swear fealty to in these 9 lives. Now, will you heed our mother's call and bolster her as she crushes the heathen absolute beneath her divine paw? Yes, yes! Together we shall spread the word of the wonder in her every paw step. I will sing her name in the streets, and you will bring her prayers to those suffering 2 legs instead of 4. Dacă zici tu. Așa, am zis că o să mergem la Sorcerer's Sundries. Uite-l și pe Aradin aici. Dar nu acum. O să mergem într-un episod viitor. O să încheiem aici. Mulțumesc tuturor celor care ați rămas până la final. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați și voi un like, un subscribe și ne auzim data viitoare.